Cuvântul lui Dumnezeu pentru astăzi. Învață și crește. Dă înțeleptului și se va face și mai înțelept. Învață pe cel neprihănit și va învăța și mai mult. Proverbe, capitolul 9, versetul 9. Un poet anonim a scris: dacă îți poți începe ziua fără cofeină, dacă te poți pune în mișcare fără medicamente, dacă poți fi vesel mereu, ignorând durerile și suferințele, dacă poți rezista văicărelii și plictisirii oamenilor cu necazurile tale, dacă poți mânca aceeași mâncare în fiecare zi și să rămâi mulțumitor pentru ea, dacă poți înțelege când cei dragi ai tăi sunt prea ocupați pentru a-ți da atenție, dacă poți ierta un prieten pentru lipsa lui de preocupare pentru tine, dacă poți trece cu vederea când cei dragi ai tăi profită de pe urma ta, când fără să fi greșit cu ceva s-a întâmplat ceva rău, dacă poți accepta criticile și învinovățirile fără resentiment, dacă poți trece cu vederea educația limitată a unui prieten și să nu-l corectezi niciodată, dacă te poți abține să nu-ți tratezi prietenul bogat mai bine decât pe cel sărac, dacă poți face față lumii fără minciuni și înșelătorii, dacă poți învinge tensiunea fără ajutor medical, dacă te poți relaxa fără băutură, dacă poți dormi fără ajutorul medicamentelor, dacă poți spune că în inima ta nu ai nicio prejudecată față de crezul, rasa, convingerile religioase sau politice ale cuiva, atunci, prietene, ești aproape la fel de bun precum câinele tău. Am încheiat citatul. Aproape, nu exact la fel. Acest poem este dedicat 1. Iubitorilor de animale, 2. Celor dedicați învățării și creșterii, pe care Biblia îi apreciază astfel: dă înțeleptului și se va face și mai înțelept. Învață pe cel neprihănit și va învăța și mai mult.